Bun găsit, dragii mei! Astăzi vă invit să facem împreună cornulețe fragede cu bezea și nucă, una dintre rețetele mele preferate de cornulețe. Rămâneți lângă mine pentru a vedea ingredientele necesare și modul de preparare. Pentru aluat avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de făină cu 10% proteină, 200 de ml de smântână cu 30% grăsime, 150 de grame de untură de porc, 100 de grame de unt cu 82% grăsime, 3 gălbenușuri de ou și o jumătate de linguriță de sare. Pentru umplutură avem nevoie de următoarele ingrediente: 250 de grame de nucă măcinată, 200 de grame de zahăr, coaja rasă de la o lămâie, 3 albușuri de ou și o linguriță de extract de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat. În plus, mai avem nevoie de aproximativ 50 de grame de unt topit și răcit pentru a unge foile și opțional de zahăr pudră dacă doriți să pudrați cornulețele. Pentru început, punem în bolul mixerului 500 de grame de făină cernută, adăugăm 150 de grame de untură de porc, adăugăm 100 de grame de unt rece cu 82% grăsime, adăugăm o jumătate de linguriță de sare și mixăm la viteză mică până când se încorporează grăsimile în făină și obținem o textură nisipoasă. Dacă nu doriți să folosiți untură, o puteți înlocui cu unt. Când am obținut o textură nisipoasă, adăugăm 200 de ml de smântână grasă cu 30% grăsime, adăugăm și cele 3 gălbenușuri de ou și mixăm la viteză medie până când vom obține un aluat moale și nelipicios. Cântărim aluatul și îl împărțim în 8 părți egale. Din fiecare bucată de aluat vom forma o mingiuță de aceeași mărime. După ce formăm mingiuțele, acoperim farfuria cu folie de plastic și le dăm la frigider până când vom pregăti umplutura. Pentru umplutură, punem într-un bol încăpător 3 albușuri de ou și puțină sare și le batem la viteză medie cu un mixer vertical până când începe să se spumeze ușor. Adăugăm zahărul puțin câte puțin și continuăm să mixăm până când vom obține o bezea fermă și lucioasă. La final adăugăm extractul de vanilie și coaja rasă de lămâie și continuăm să mixăm pentru încă un minut. Când am obținut o bezea fermă, adăugăm nuca măcinată și o încorporăm cu ajutorul unei spatule cu mișcări lente de jos în sus. Dăm umplutura deoparte și scoatem biluțele de aluat de la frigider. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem fiecare mingiuță de aluat într-un dreptunghi de aproximativ 30 pe 40 cm. Este foarte important să întindem aluatul cât mai subțire, cu o grosime de 2-3 mm, astfel ne vom asigura că se vor coace bine cornulețele. După ce am întins foaia cât mai subțire,
o ungem bine cu un topit și răcit și formăm un rulou pe lungime. Ruloul format îl așezăm pe masa de lucru, pudrată cu puțină făină. Din celelalte mingiuțe rămase, vom forma rulouri în același mod. Fiecare rulou în parte îl vom tăia cu ajutorul unui cuțit în 8 părți egale, astfel încât să formăm 64 de bucăți. Pregătim și umplutura, o vom pune într-un poș cu dui rotund de 12 mm și putem trece la modelarea cornulețelor. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem fiecare bucată de aluat cu ajutorul unui sucitor într-un triunghi cu foaia cât mai subțire. După ce am format triunghiul și l-am întins bine, vom pune la baza lui umplutura și îl vom rula strâns. Așezăm cornulețul cu vârful sub el ca să nu se desfacă la cuptor și îl îndoim puțin la jumătate pentru a-i da o formă mai frumoasă. După ce formăm cornulețele, le așezăm pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Continuăm să formăm și celelalte cornulețe în același mod. După ce formăm cornulețele, le vom coace la cuptorul preîncălzit pe treapta sus și jos la 180 de grade până când se rumenesc frumos, aproximativ 15 minute. Timpul de coacere întotdeauna diferă de la un cuptor la altul. După ce s-au rumenit frumos, le lăsăm puțin să se răcească și le pudrăm cu zahăr praf. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Pentru mine este una dintre cele mai bune rețete de cornulețe. Aceste cornulețe le puteți păstra într-o cutie de carton într-o cameră răcoroasă, chiar mai mult de o săptămână. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră și nu uitați să-mi dați un like și să-mi lăsați un comentariu. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!